În calitatea lor de oameni care sunt acum la guvernare, da, și echipa aceasta care formează Comisia de Situații Excepționale, da. Ei, cine trebuie să ceară acum informația? Domnul Tighineanu să meargă să zică și să bată la ușă. Noi suntem, auziți-ne, noi avem așa proiecte, noi venim cu așa planuri, noi avem așa strategii. Sau totuși domnul Chicu trebuie să meargă și să ceară aceste informații la domnul Doamna Tighineanu? Margareta, draga mea, domnul Tighineanu este membru Comisiei. El este înăuntru acestei camere. El nu trebuie să bată la ușă. Asta cât tace este altceva. Asta trebuie să întrebați pe el. Dar el este acolo. El acolo, la aceste ședințe trebuie să... Dar pentru asta el trebuie să pregătească, el trebuie să cheme câțiva specialiști, pentru că el nu cunoaște lucrurile acestea. Și nici nu trebuie să le cunoască, pentru că asta nu este treaba lui. El este nanotehnolog, așa cum eu sunt chimist și nu cunosc toate lucrurile. Dar el trebuie să cheme specialiști, să pregătească o platformă, să pregătească o concepție, niște propuneri concrete. Și acolo să se scoale și spune, domnilor, iată comunitatea științifică și propune. Dacă vreți să consolideze comunitatea științifică. Dacă nu, ar putea, atunci înseamnă că poate universitățile, dar poate institutele ar trebui să se consolideze ca să ajute. Înțelegeți? Este foarte straniu. Eu aici îl susțin pe domnul prim-ministru care spune că atâția bani se dau, deci sute de milioane, dar nu sunt efecte. Pentru că noi avem rezultate. Rezultate trebuie consolidate, rezultate trebuie pregătite la situații concrete. La situația aceasta concretă, cum eu v-am dat aceste exemple. La situații concrete. Pentru aceasta este deci, societatea învățaților. Pentru că ei, fiind mai învățați decât toată lumea, să se gândească, dacă nu poate, să dea voie altcineva să facă lucrul ăsta. Pentru că noi avem 70 de învățați.